Bună, eu sunt Shadow și în acest episod vom filma un episod cu Minecraft multiplayer. Este foarte special. Hai să intrăm pe acest server. Foarte fain. Să lăsați comentariile alea în pace. Și uitați serverul. Sunt cu mai mulți oameni. Hai să le zicem salut, eu filmez. Hai să le scriem prin chat. Hai să le scriem salut, filmez, trebuie să mut astea cam două. Salut, filmez. Gata, ieși. Câți oameni. Ce faceți? Eu filmez acum. Ia că putem să ieșim. Cred că putem. Că e survival aici. Stai că mă iau o idee. E doar Rusan. Care e bună. Super bună. Ca să putem să ieșim. Uite așa. Nu mai trebuia ideea mea de Barosan. Ieșirea ei singur. Și hai să vedem ce server. Ce fac cu toanele astea? Căsuțe. Nimic. Nu prea îmi place serverul. Hai să ieșim cu niște dintre astea. Mi-apar reclame acum. Lăsați reclamele în pace, că nu o să apară așa. Să nu vă sperați pe mine că nu-i vina mea. Și mi-am luat și eu Minecraft. Există un mod care intri pe Aptoide, scrieți așa pe Google Aptoide, o să vă apară acolo installing Aptoide și apăsați pe el, dar puteți să aveți virus și trebuie să vă scoateți securitatea, știți? Și după ce vă scoateți, puteți să vă luați Minecraft pe gratis. De fapt și GTA Vice City, GTA San Andreas, super faină. Cine vine după cine? Că nu înțeles ei. O căsuță, vreau să intru și eu. Sper că nu se supără ăștia că intru la ei. Nu se supără. Ce aici? O mașină? Ce se întâmplă? Cred că o să ne vedem pe alt server, că ăsta e cam plictisitor serverul. Atât, cam plictisitor serverul. Mă gândeam și eu că e un survival. O să intru imediat pe alt server. Deci am revenit cu alt server, hai să intrăm pe el și să vedem ce mai fac oamenii. Hai să le zicem iar că salut, filmez sau hello. Intrai pe un server român, că eu să intru cam numai pe astea române. Le iau de pe Multiplayer Master, nu fac nicio reclamă la aplicație. Ei! Cine ai pus-o pe proști aici? De ce putem să zburăm pe asta? Cine vă cuiaci? Nu-mi place mapa. M-a spus bine că m-a spus. Ajutor! Nu-mi place serverul. Cum zbor? Serverul ăsta nu-mi place. Am evadat. Scuze românilor. Nu-mi place nici serverul ăsta. Ieșim de pe el. Uite. Nu se vede ca mine. Pot să zbor. Să-mi trebuie mult de asta. Nu-mi place serverul. Am luat iar un server. Dacă nici serverul ăsta nu-i bun, deci eu închei episodul. Gata, am o zi proastă. Dacă nu-i nici serverul ăsta bun. Deci am eu o zi proastă azi. Am zi proastă. Nu știu când vedeți voi episodul, dar este publicat pe 17 ianuarie, adică marți. Și fac reclame la aplicația acum că apar. Să nu luați nicio aplicație, că nu-i bună. Mamă, ce m-a
pe Max! Ce faci, mă, Max? Max! Nu, nu, ce faci? Max? Ce o să părăi, Max? Ce e, Max? Ce e, Max? Câte autograf! Nu s-a zis câte autograf! Mă, să-l vadă acolo, bă! Hai în casa ăsta! Ce casă, că nu am să pe aici. Uite, bă, să nu muncesc. Să cred că... Să încep așa. Până cât? Trebuie să vedem, nu? Haideți, să ce fi. Să nu mă spuneți, da? Nu știu că filmez. Mă omoară. Ce că mă omoară? Ce să crezi că filmez? Să mă lase în pace. Trebuie să-i comod chestița asta. Filmez, l-am băgat. Fac băieții. Stai să descriu, eu filmez, că înțeles altceva. Eu filmez. M-am zis, arată, băi. Să-ți că filmez. Ce, mă răpune, nu înțeleg. Uite, zombie, bravo, băiatul. Hei, nu de experiența mea. Uite, pe Hero Brian. Mie nu mi-e frică de Hero Brian. Hai să facem răpor. Facem beții. O lopată. Am lopată, îmi fac casă când dor. Ce pot să... Dar tu nu ești Max Sharp, în adevărat, să vedem. Că n-are cum să fie Max Sharp. Nu intră pe serverul, nu trebuie să vedem. Dacă vezi acest episod, Max, chiar dacă ești tu, să dai like. Să abonezi la mine, Max. Nu cred că e Max. Spuneți în comentarii dacă credeți că ăsta e Max. N-are cum să fie Max. Cum să fie Max? Mă întreb și eu așa. Cum să fie Max? Cine e așa? Are covrigei? Ce se acum? Nu-s covrigei. Trebuie altă prostie, trebuie altă prostie. Gata. Scuzați-mă că trebuie prostie. Ce se ia? Ce e ăla? Înțeles că am înțeles. Nu știu ce. Hai să... Așa că pe cei... Nu știu, nu-i flori. Nu știu. N-are cum să aibă el și să nu-i flori. Nu să nu-i flori. Ăla e englez. Ăla e englez, serios acum. Serios acum, ăla e englez. There's a thanks. Ăla e englez, care să mulțumesc. Englez? L-a oprit cineva. Cine e ceva? Dar cât sunt englezi aici? E server de România. Eu zic că are 8 playeri și zic că sunt cam mulți. Hai să intru și eu. Asta e server de România. Ce caută niște englezi pe aici? E server de România. Cred că nu cred că ați înțeles mesajul. Eu le-ai spus-i. E server de România. O să dau puțin jocul mai încet. Și uitați câte flori. Hai să luăm și noi să fim un pas cu da. Hai la casa aia să furăm un pat. Trebuie să aflăm. Suntem secreți. Ninja! Suntem niște ninja sub acoperire. Ninja, nici serverul ăsta nu-mi place. Dar n-ai ce să faci. Că nu prea șmecher. De unde are la armură full diamond? Stai puțin că vreau să fac ceva. Repede trebuie să fur. Trebuie să fur crafting table-ul. Am furat. Trebuie să fur multe. Fur ăsta. Le-am furat patul. Le fur ăsta. Gata, le-am furat. Am furat. Acum trebuie să fug. Un zombie. Trebuie să-l bătem. Bătem cu lopata. Hai să-i distrugem plantația lui ăsta. Nu se pune pe de asta. Sigur nu trebuie. Reclame.
Iar să zic eu pe prostie, dar pe câte prostii pot să dau și eu. Asta o să fie un episod un pic mai lung. De 14 minute, să spun așa. Până la 15, că nu mi-l primește, știți, o chestie. Dacă faci mai mult de 15 minute, nu ți-l primește YouTube-ul. Decât dacă îți bagi numărul de telefon, știți? Și nu fac așa. Hai să vedem ceva. Și punem lopată. Nu iese nimic, trebuie să avem XP. Nu avem XP. Hai să omorâm niște monstre. Nu-i realul Max. Cum să fie realul Max? Te gândești tu? Să fie Max. Nu cred că e Max ăsta. E minciună, clar. E mai mare ca Max. Are 17, Max are 16. Ce mă? Ăsta e englez sau ce? Cred că e englez. Hai să mai să punem și noi puțin, dar mă plictisesc pe serverele astea. Nu știu. O să mai fac și eu pe alte serveruri off camera, că văd când filmez că nu pot să găsesc niciun server bun. Hai să mai facem un crafting. Un nou. Sunt prost. Sunt chiar prost. Hai să vrem de aici. Îmi dați și-am eu ceva șmecher și voi n-aveți. Hai să vedem ce putem să craftăm. Uite ce-am eu. Vrei să mă ataci? Ia-ți crafting table-ul, că l-am. Am deja unul. Am două. De ce îmi dă la crafting table? Am unul singur. Milea, pe amândouă. Bă, ce naiba facem aici? Hai puțin, hai să-i distrugem casa. Vreau să-i distrug asta. Trebuie să-i spar toate bucățile. Sparg aici. Distrug casa. Nu vede nimeni. I-am spart casa. Hai să spargem și pe aici, repede, să nu mă vadă. Hai, repede. Spargem ușa. Nu se observe nimeni. De ușa aceea. Uite pe Max. Max! Uite, vreau și eu pe cappuccino, atac. Stau și eu pe cappuccino. Lăsați-mă și pe mine pe cappuccino. Ei! De ce te durăți mine? Te-ai pus cu YouTuberul greșit. Te-ai pus cu Mafia Shadow. Nu o să scap viu de aici, mă închețești. Hai mă aici, mă închețești. Să vedem dacă ești așa șmecher. Care mă omoră? Darius. Care ești, bă, Darius? Tu ești Darius. Să te mai vedem șmechere aici. Să te mai vedem șmechere. Ei, nu-i corect. Ăla-i pe creativ. Mă, să vezi ce fac eu. Distrug chiar casa. Nu acum. Pot să o fac la loc. Dar și ce naiba mă interesează pe mine? De iar era să intru pe prostie. Hai să distrugem casa. Furăm torțele. Și eu vreau 35 de lemn. Trebuie să merg repede. Vreau eu. Eu le trimis să-i. Repede, dă mie lemnul. Vreau eu lemnul. Șoița. Eu vreau lemnul. Hai. Cine? Bă! Herobrine, tu înjuri pe filmarea mea? Deci, ce tu să înjuri în filmarea mea? Nu are arcul. Nu te pui cu Shadow. Ai înțeles acum? Cum stă treaba? Eu îl bat și el vine înapoi. O bat și pe asta. Eu bat pe toți. Herobrine. Îți dau mai mult damage ca mine. Te prind în combo.